Numele meu este Mihai Groșan, sunt terapeut, specialist în tehnici manuale și astăzi vă voi prezenta masa Chiro Upright Z7. Chiro Upright Z7 pot să spun că mi-a îmbunătățit foarte mult munca prin scurtarea timpului de lucru, ceea ce este foarte important pentru un terapeut și totodată aduce siguranță în procedurile pe care terapeuții, respectiv osteopații sau chiropractorii le realizează cu acest produs. Principale caracteristici care îmi plac la Chiro Upright Z7 sunt dropurile și elongații. Tehnica de drop îmi permite să imprim o mai bună mobilizare a articulațiilor la nivel sacral, la nivel lombar, toracal și cervical. Elongația reprezintă o caracteristică foarte importantă în terapie, mai ales în tratarea herniilor de disc, precum și a crizelor de lumbago și sciatică. Chiro Upright Z7 îmi permite să aplic marea majoritate a tehnicilor din osteopatie și chiropraxie. Numele meu este Mihai Groșan și sunt terapeut specialist în tehnici manuale.